Bună ziua! Ziua! Auziți? Da. Avem aici foarte puternic motor dezvoltat. Ai sport! Sport! Am sport? Da. Am sport, dar n-am auz. Dă-i drumul! Doamne ajută! Doamne ajută! Deoarece aici n-am săpat niciodată pământul, că am avut căpșuni, e beton acum. Beton. E și uscat. Asta vreau să zic, e uscat, e foarte uscat. Și mi-e frică să dezvolt acești cai, să meargă mai bine, că mi-e frică că nu pot să-i țin în frâu. Eu am luat sapa și am curățat toată marginea asta de sub vie. Am mai lăsat că mai erau câteva căpșuni și am curățat și îi las aici să crească. Am mai și rărit din ei, că erau mulți și o să iau câtva acasă. Deci termin de plantat în cuburile alea de plastic pe care le am. Vedeau cum au flori câțiva. Au! Cum merge? Mai mult stă decât merge. Greu, a? Zici și moșul, cred că am lăsat prea mult, trebuia să fac chestia asta mai de mult. S-a uscat tare pământ. Foarte tare. Păi și el tot acum face. Da, da, a lui nu a fost săpat. Ah. Mamă, Ei. mă dor mâinile. În fine, nu mă interesează. Merge. Iese bine, dar merge greu. Foarte greu. Mm. Și cu țârla, gârla asta, ce e asta? Matațigla. Cum? Matațigla. Moțoțigla asta, a lui e ca lumea, e mare. Ce mă dor mâinile. Dacă n-ai vrut să o iei pe aia pe care o găsit-o moșul de pe vremea lui Tutankamon. Pe aceea lui moșul trebuia să stric tot aici în față, că avea 2 metri jumate lățime. Și puteam să fac mai bucata asta, că partea aceea n-aveam cum să trec. Da? Și așa, dacă o să iau alta, să văd cum trec aici, dar în fine. Ei, asta e ultima problemă. Nu cred că mai iau niciuna. Cred că putem să ne apucăm aici. Ce vrei să punem? Vrei să punem întâi 2-3 rânduri de ceapă? O să punem 2-3 rânduri de ceapă, dar termină tu aici. Mă să fac și aici. Ador mâinile rău. Am rupt sapa. Care? Ei, am scos sapa de pe coadă. Asta e problemă. Așa de tare m-am luptat cu o buruiană că... Mai rău dacă spuneai că... O câștiga buruiana într-un final, să știi. Mai rău dacă spuneai că ai great o jantă sau ceva, dar... Ai rupt sapa... Umflat. Avem aici scula pe basculă. Hai că-și face treaba. Bine. E foarte... Și face treaba. Fain pământul, mai avem un pic și terminăm până în capul ăla. Și după asta punem car. După aia punem Cartofi. Car și tofi? Da. Cartofi? Punem câțiva cartofi. Punem și ceapă? Mă gândesc să mai punem aici de o rânduri. Așa de-a lungul. Încă 2 rânduri? În fine. 2 rânduri. 2 rânduri aici. Și după ce aici au început să iasă cartofi mai încolo. Da. În fine. Mă mir că nu iasă fasole. Fasole a fost anul trecut. Da, nu a fost nicio fasole din fasole, așa că n-are cum să iasă. Cartofii rămân de la baba aia. Mi-a zis moșul ăsta? A zis că femeia care a avut pământul ăsta înainte,
creștea buruian. N-avea nimic, așa cum s-a mutat partea aia altă și o că tot asta faci. Tot buruian. E plăcerea de a veni aici să asculti păsărelele, cred că. Hai poți, buță? Așa și așa. Așa și așa? Aha. Mai e o pauză, dragă. De partea asta e mai nașpa că e viaș. Pe ce? Viaș, nu vreau să o Da, tai. da, da. Arată super, dar problema e că sper să nu iasă repede înapoi, dar cred că o Da, să fie- asta voia zic și eu, problema e că crește înapoi. Da, da, arată beautiful. Da, ultima dată când am făcut asta a fost anul trecut, deci... Da, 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 da. Oricum, o grămadă, uite. Oh, oh, oh. Aici, practic, am terminat de... Nici nu știu cum să-i spun mai exact. Discuit. Mărunțit. Așa, da. Și-a făcut vecinul milă de mine. M-a văzut cu pârlita aia. Și-a zis, ce vrei să faci tu aici? Zgârii pământul cu aia, bă. Și am zis că na, asta am, cu asta defilez. Ce să fac? Și mi-a dat scula asta șmecheră, care sapă, Destul de adânc. să zicem, cel puțin 30 de centimetri. Și ca lumea, adică când ai călcat, te scufunzi. La mine, când ai călcat, te ustură. Dacă nu-i, nu-i. Și sculă de asta, acum cred că e peste 1000 de lire. Oare? Ca popa, cred că e, dacă nu e 1500. Ideea șmecher, are revers. Merge înapoi. Merge înainte, are turații. Merge adânc, tare. E perfectă pentru așa ceva, dar am ajuns încă să vrea cineva să facă, nu neapărat o donație, nu-i donație. Vrea cineva Facă milă de tine? să facă milă de mine, măcar să mi-o împrumute dacă nu să mi-o cumpere. Adică n-am ce să fac cu dânsa, doar pe criminal partea aia la altă, pământul e de 50 de ori mai tare ca aici. O să-l rog frumos pe vecinul să mi-o împrumute partea aia altă, că acolo e mult mai important. Aici, de bine de rău, am zgriat eu cât de cât bine. Acolo am rupt un hârleț mai înainte. Am vrut să bag hârlețul ca să fac locul mai ușor. Am făcut hârlețul ușor de numai. Altul. Sau să aștept să plouă un pic. Nu, dar dacă vorbesc cu vecinul, îi pun, asta merge pe chirosen, că altfel nu, benzina nu. Băgăm chirosen și am plecat. Ca lumea. Să fiu sincer, nu înțeleg. Nu înțeleg cum e mai bine. Mai adânc sau mai puțin adânc. Nu-mi dau seama exact. Unele vor să fie mai adânci, unele mai puțin adânci. Adică, Păi și el cam tot așa au făcut acum. da, dar nu știu, e prea adânc câteodată să zicem, că astea n-au nevoie să fie foarte, foarte adânci. Cât le pui mai adânci, Le pui la ce adâncime vrei tu. Nu? da, da, asta zic că, Tu doar mărunțești pământul acum. îl gâdil. Nu vedem. Haide, treci la treabă. Moșul unde vine înapoi? Da? Unde-i moșul? Și o plecat că are ceva treabă. Și zis că nu-mi place cum a ieșit acolo. Nici mie, dar n-am altceva mai bun.
Apoi îți dau asta că eu plec. E Dumnezeu sănătate, dar era să rupă cocoașa. Așa e de grea? Mă, dar faci ca lumea, nu... Când am venit să punem cartofi, am să mai punem 2 rânduri de ceapă. Cartofi nu cred că mai reușim să punem azi, că e cam târziu. Ne-a luat mult. Așa că o să mă pun eu să pun 2 rânduri de carpagic. Și după cred că mergem acasă. Trebuie să luăm și fata de la școală. Pe mine mă doare spatele, este ceva de speriat. Dar vedem ce mai facem. Aici trebuie să mai iau iarba asta. O să se usuce ea dacă nu. E tare ciudat că nu iese încă mortă. De obicei iese destul de repede. Acum ori că nu a ieșit, că a fost în gheț. Mă rog, în gheț. A fost brumă câteva zile. Poate din cauza asta. Dacă iese, iese, dacă nu, să pun și punem altceva și da. Nu vedea eu. Aici am mai pus 3 rânduri de ceapă. Și acum am zis că tai iarba de pe cărarea asta, dar n-am mai reușit. Dar acum nici nu pot să stau, că mă doare rău spatele. Aici am niște elefânțică. Aș vrea să o curăț puțin. Și cam asta e pe azi. Nu mai apucăm să mai punem cartofi și să venim în altul. Mi-am găsit aici una mai retrasă de tufele principale. Poate reușesc să scot și după acasă. Nu să văd. Am zis că le curăț un pic. Din ce am văzut eu pe internet, se curăță partea asta uscată. Cu ele deja de mai jos. Deci eu am asta de aici de mai jos, deja începe să înverzească. După aia numai bucățica asta uscată. Bine, și mai tai și crenguțele care nu mai dau semne de reînverzire. Așa că sunt la primit. O să mai tai din smeura asta, deja au început să aibă muguraș. Dar au crescut și pe cararii. Că ea se multește ca nebuna. O să vreau să mai tai din ea, să mă scap de ea. De aici, de pe cărare. Cam asta e pe azi. Mergem să luăm fata de la școală și mergem acasă să ne întindem puțin. Cred că vine ploaie. A fost soare mai devreme, așa, pentru 10 minute. Și acum văd că s-a înourat. Robert a început să facă și partea asta. Mai are, dar e pământul foarte tare. A avut noroc că a împrumutat vecinul rotov
motorului, care e mult mai puternic față de ce avem noi. Și au făcut partea aia de acolo și au făcut și partea asta de aici un pic. Mi-a luat căpșunii. Aici eu am terminat, am făcut ambele părți. Mi-a fost un pic mai greu că aici am mai călcat usturoi. Tot uitam că e usturoi în spatele meu. Hai, ploaie, hai! Telefonul meu? La mine în buzunar. Hai, ploaie, hai. Da. Haide! Thank you very much for your help. Yes. Rain will come, I think. What we can do? Și aici am pus 3 rânduri de ceapa. We can't stop it, yeah. Și asta îi